Din practica demonologiei creștine nu poate să lipsească slujba Sfântului Maslul și rugăciuni pentru bolnavi. Este o carte de căpătâi pentru toți cei care încearcă să înțeleagă cum funcționează acest sistem de exorcizare a duhurilor necurate. Este o carte apărută în 2012 și are 94 de pagini. Aceasta este. Eu am să vă citesc puțin din cuprins. Slujba Sfântului Maslu, partea pregătitoare și canonul. Sfântul Maslu, slujba propriu-zisă. Maslurile sunt niște rugăciuni care practic alungă duhurile rele și toate gândurile și energiile negative. Trimise asupra noastră de către dușmanii văzuți și nevăzuți, adică de oameni și de către demoni. După aceea avem aici rugăciuni la feluite neputințe și boli, rugăciunea toată neputința, rugăciuni pentru dureri de cap sau de ochi. Deci biserica crede în existența ochiului rău sau de ochiului. O numește pismă, adică o stare de ură, fățișă, îndreptată împotriva noastră, uneori mascată sub forma unei laude, pentru că este considerat un atac demonic, poate să provoace chiar moartea. Deci de ochiul, din punct de vedere al demonologiei creștine, poate provoca inclusiv moartea. Rugăciune pentru cei bolnavi de năjit, adică pentru cei care sunt afectați de diferite dureri, de dinți, de cap, există o credință veche, neapărat egipteană, dar hai să spunem pe filiera aceea, care se credea că demonii, că ei cauzează durerile de dinți, sunt ca niște viermi care se mișcă în dintele bolnavului și din cauza asta pulsează și durerea și practic distruge sistemul de apărare al omului. Așa, rugăciuni pentru bolnavi care nu pot dormi. Aici intră și cei care au coșmaruri sau sunt atacați pe timp de noapte de către spirite necurate. Rugăciuni pentru boli molipsitoare și primești de obște. Așa, rugăciunea Sfântului Filotei. A doua rugăciunea Sfântului Filotei, chemarea milei lui Dumnezeu, toată primejdea și neputința. În fine, ideea e că mai ales rugăciune de năjit și de ochi vin să contrabalanceze acele ritualuri păgâne considerate de creștinism, general numite de ochi. Ritualuri care să zic așa, aveau ca bază un aport nu doar uman, ci și demonic. Asta înseamnă că, din punct de vedere al demonologiei creștine, creștinii au preluat sisteme vechi de demonologii, hai să spunem păgâne, și le-au adaptat nevoilor monoteismului creștin. Prin aceste rugăciuni sunt dovada acestor adaptări. Este o lucrare foarte bună. Bineînțeles, preoții o citesc, doar ei au acest drept canonic, dar nu e obligatoriu.
că vrei să faci bine, ești preot.